Colectivul Micul Prinț, Școala de Arte din Criulei, monolog, Mădălina Cazacu. Acest colectiv sunt laureați al concursurilor naționale și internaționale. Să-i întâlnim, așa că dincolo de cer, sucă de pe
strade, lacrimă de bucurie, dincolo de cuvinte, dincolo de cuvinte. Taci! Taci, suflete, și ascultă cum bat clopotele revărsatului de zi. Se întâmplă să birui și răul, dar biruințele răului trecătoare sunt. Se întâmplă să plouă cu piatră uneori. Se întâmplă să-și iasă din maluri bătrânele râuri. Se întâmplă vulcanii neosteniți să erupă și lava să curgă nestăvilită peste destin. Se întâmplă să sece fântâni și izvoare și tot ce-i ființă să piară răpusă de sete. Se cere, poiete, să fii demiurg. Piatra din ceruri în creștetul tău să se sfârme, spumoasele râuri din tine să rupă bucată, iar lava vulcanică în sângele tău să-și găsească astâmpără. Se cere, poiete, să cazi în prăpastie primul, cu trupul să știi să acoperi ceacură de moarte. Din firul de grâu și firul de iarbă, fior și zvâhnire să știi a renaște. Se cere să încălzești cu suflarea mărul și strugurul, ramul și vița, fântâni și izvoare să sapi în cuvinte, să învie ființa răpusă de sete. Deschide-te, suflete, până la sfârșit. Dăruiește-te lumii cum se dăruie ploaia belșugului, căci lumina este sensul existenței umane, aici și pretutinde. Spune bună dimineața tuturor lucrurilor din preajmă. Apropie-te de o floare și urmărește atent albina strângătoare de miere. Îngenunchează bios în brac de casă, să te blagoslovească răsărind soarele patriei. Nu, patria nu e câmpie, știu bine, și nu este jar cu adânci rădăcine, și nu e baladă răscolitoare, ci e lumină de zi. Ce n-are de când e lumina semănare, și e credință ce adună propune oameni împreună. Usucă de peretină, lacrimă de durere, dincolo de poiemă, dincolo de tăcere, usucă-te pe pleoapă, lacrimă de bucurie, dincolo de cuvinte, dincolo de hârtie. Pentru versul lor atât de frumos. În scenă.
onorată asistență, vreau să înmânez diploma de participare colectivului Micul Prinț din orașul Criuleni, de la Școala de Arte, care au prezentat acest mini-program în fața domniilor voastre. Să le mulțumim mult și să le dorim succes și drum bun spre casele dumneavoastră, fiindcă deja dumnealor pleacă. Alătura de această diplomă este și un premiu benefic de 180 lei. Vă mulțumim! Mulțumesc, doamnă! La care de Crașcu. Vă mulțumim și vă dorim succes în mare! Vă mulțumim din suflet! 4 ani în urmă am fost aici, am văzut lume multă, frumoasă și mai revenim. Și nu uitați de acest festival. Vă mulțumim, doamna președintă Raionului, vă mulțumim la toată lumea pentru emoții care ne-a dăruit astăzi și ne-am străduit să ne răsplătim cu ceva frumos. La mai mulți la mai mulți. Aurel Pânzaru din satul Lăbușa cu piesa Bucurați-vă! Să rămânem! Bucurați-vă, prieteni! Bucurați-vă de prieteni și de frați, bucurați-vă de un mer ce-s bucurați-vă de un pindri, un amur cu flori de rei, bucurați-vă o viață de lumină dragostei. Eu mă gădesc, tu te gădești, viața se gădește, îmbătrânește. Ce-am iubit, ca într-o poveste simplă de tot, scurtă de tot, viața ne este. Uite din nou, trece pe drum, fata scobire. Uite un băiat, floare și-a prins la pălărie. Uite un tat, gândi cântat, ai nestrâmpat. Uite un moș, trage-n băiat, dar băiat. Bucurați-vă, prieteni, de prieteni și de frați. Bucurați-vă de un mer ce invita ca să-l purtați. Bucurați-vă de un pindri, de un amor cu flori de vei. Bucurați-vă, o viață de lumină de fostei. Mâine e, mea de minea, astăzi ne doare. Nu s-a împlinit, visul cel mare. Cine sunt eu? Cine ești tu? Cine-i vânsul? Voia și eu, zborul n-am, dorul și plânsul. Zilele plec, zilele vin, ce va rămâne? Suflet de lut, necunoscut, suflet de pâine. Doamne-mi vezi, grijile vezi, viața te spește. Eu mă grăbesc, tu te grăbești, el se grăbește. Bucurați-vă, prieteni, de prieteni și de frați. Bucurați-vă de un moment ce vi-i dat ca să-l purtați. Bucurați-vă de un pindri, de un amur cu flori de tei. Bucurați-vă, o viață de lumina dragostei. Bucurați-vă, prieteni, de prieteni și de frați. Bucurați-vă de un moment ce-i vitat ca să-l purtați. Bucurați-vă de un pindri, de un amur cu flori de tei. Bucurați-vă, o viață de lumina dragostei. Bucurați-vă, prieteni! Bucurați-vă, prieteni, de prieteni și de frați. Bucurați-vă de un nume ce mi-i da ca să-l purtați. Bucurați-vă de un pindri, de un amur cu flori de tei. Bucurați-vă, o viață.
viață, de lumina lăgostei. Bucurați-vă, prieteni, de prieteni și de frați. Bucurați-vă de-o lume ce mi-i dată să-l purtați. Bucurați-vă de-un gânde, de-un amur cu flor de lei. Bucurați-vă, o viață de lumina lăgostei. Mulțumim, domnul Aurel Pazaru, pentru piesa interpretată. Țin să vă amintesc că în holul Casei de Cultură este aranjată o expoziție a lucrărilor elevilor care studiază la Școala de Arte Plastice din orașul Șomănești, director Iurie Durne. Tema acestei expoziții este creația poetului în viziunea copiilor. Sunt cele mai bune lucrări ale elevilor care sunt selectate pentru voi, dragi participanți. Felicitări tuturor cu această frumoasă realizare. Stimați participanți, a sosit momentul să dăm start concursului de poezie și cântec pe versurile poetului Dumitru Mancovski. Ținem să menționăm că toți participanții care vor evolua astăzi în fața domniilor voastre vor primi din partea Consiliului Raional câte o diplomă și o mențiune bănească. Valoarea acestor mențiuni vor fi determinate de membrii juriului. Așadar, în continuare, aș vrea să prezint membrii juriului. Președintele juriului de astăzi este președintele Raionului Șomănești, doamna Svetlana Rotund. Rodica Duță Hamuraru, interpretă de muzică populară. Ara Mândru, profesoară de limbă și literatură română la Liceul Teoretic Ștefan cel Mare, orașul Șomănești. Vă rog, membrii juriului, să luați loc aici, la masa aranjată în fața scenei. Angelina Mistreț, cant-autoare. Olga Pâslă, profesoară de limbă și literatură română la gimnaziul Dumitru Mancovski din satul Badul Rașcu. Poezia poetului Dumitru Mancovski palpită de trăiri omenești, deoarece scriitorul a iubit tot ce-i drept și sfânt. Un omagiu celui trecut în eternitate aduce Roga Igor, Centrul de Creație Cotujenii Mari, piesa Focul din Vată. Mă rog să putem ca o lumină.
și de zeie, sărut femeie ochii tău. Sărut cu mine de vorba ta, cu limbezii mei de izboare, cu vraja soarelui răsare. Sărut cu mine de vorba ta, sărut și părul tău frumos, îmbătător ca o secară. Când ar fi oare mânt de seară, sărut și părul tău frumos. Și cad iubit-o în genunchi și îți sărut piciorul care și cad iubit-o în genunchi.
Loredana, Podiujenii Mari. Rădăcini. Rădăcini de Dumitru Matkovski. Pe lângă fiice domna Moldovei, era și pe un eremit. Vânzător de mamă, vânzător de frate, vânzător de moșie. Pe lângă fiice domna Moldovei, era și o curte de venetici. Veneticii ne mâncau mălaie, ne strâmbau graie, fârnăiți și pleptici. Pe lângă fiice domna Moldovei, mai era și o armată de înnăimiți. Înnăimiții ne ruinau sara, ne furau păcat și ne lăsau pământului lipiți. Iar dacă nu era nimeni, rare ori se întâmplă. El, domnul Moldovei, era eremit. El, domnul Moldovei, moțoc era. Era nemestic, imbecilizat. Era mercenar, avar, lupat. Și numai țăran, numai țăran, numai țăranul era moldovean. Pâine creștea țăran, feciori și fecioare, fecioarele pentru harem, feciori pentru străinare. Și treceau anii cu mine, și într-o Moldova toate urgiile, ștelânduiau domnitorii ca în timpurile, păgâni erau obiceiurile, dușmani erau timpurile. Mă întorc iar în vreme de vreme, măicuța noastră Moldova gere, hăulesc piericerii prin miezi de istorii contradictorii. Mie frică, mie teamă, mamă, mamă, mamă. Mă întreb cine sunt și de unde vin. E inima de felin, e sufletul de bucură. Au doar laudă fiutând și un lat de ciobată vânând. Pe picior de plan, pe gură de ran, iată vin în cale, se cobor la val. Murmur cuvintele în urma lui, în urma ciobanului și murmurându-le mă prefac de un tas în sus de șase bulat, la un tas de țară și de balat. Cresc ca din rădăcinile în pământ, cresc bărbate ramurile în vânt. Vântul bate nestăvilit, glas de cucium răsună departe și iar mă bucur, n-am murit și pune moarte, iar cap peste moarte. Dragi prieteni, când terminați pe Bejanar Andreea, Centrul de Creație Podiujenii Mari, cu piesa Astă Vară la Sorob. Astă vară la Soroca am trăit o sărbătoare. Era verde busuiocul, bun de prins la cimbătoare. Era verde busuiocul, bun de prins la cimbătoare. Mă trezea o melodie cu fior de mandolină. Mă-ntorcea copilărie, apanistrului cealină. Mă-ntorcea copilărie, apanistrului cealină. Astă vară la Soroca, unde nici trei nu vine, un băiat cu ochi ca focul s-a îndrăgostit de mine. M-a purtat cu el de mână, ca un coade cum se cade. Mi-a cântat o săptămână, aoleu, ce serenade. Astă vară la Soroca, unde frumos stele galbe, eu ne-am încercat norocul și-am făcut din piele salve. Eu ne-am încercat norocul și-am făcut din piele salve. Cu merge nepodobită și cu dor la inimioară, am fost cea mai fericită la Soroca astă vară.
am fost cea mai fericită. La Soroca astă vară, astă vară, la Soroca, unde niciun pe nu vine, un băiat cu ochi ca focul s-a îndrăgostit de mine. M-a purtat cu el de mâine, ca un coade cum se cade, mi-a cântat o săptămână, aoleu, ce serenade! Acum invităm cu poezia La fereastra noastră pe surdul Dina, Liceul Teoretic Cotiujeni Mare. La fereastra noastră cea cu trei mușcate, mes de noapte bate pe neașteptate, se deschide ușa, sufletul mă doare, ca o rătăcire cu eternitate, ca și cum ar bate un coleg de clasă și ar vrea să știe de suntem acasă, ca și cum ar bate un amic din piață și ar vrea să știe mai suntem în viață. Mulțumesc! Oferim în scena domnișoarei Adelina Rotaru, gimnaziul Dumitru Marcovski, Ban Orașcu. Bine de la Iepure! Bine de la Iepure! Cine l-a gustat? Se torcea bunelul de la târg în sat și din coș de loze grijoliu scotea de pâine și de pâinea de la iepure avea gustul ei. Mirosea amintă și amintă de timp. Era pâinea proaspătă, luminită în foc. Mirosea amintă și a busuioc. Pâine de la iepure, nu te pot uita. Și zâmbea bunelul și încălzea. S-a lupit în iepure, anii mei slobit, au rămas prea sfinte cele bucurii. Pâine de la iepure, unde ești acum? Unde ești, bunele, vii pe care tu? Coșul tău de loze ești azi întreg, ale mele fetele nu mă înțeleg. În scenă revine surdul Dina, Liceul Teoretic Cotiujeni Mari, de această dată cu cântecul Bucurați-vă, prieteni! Yeah.
propunerea dumneavoastră și acum invit în fața dumneavoastră pe prepelniță Mădălina, Gimnaziul Dumitru Matkovski, Vadu Rașcov, poezia alfabet. Și domnul Dumnezeu a semănat El, cum a știut mai bine, câmpul nostru minunat, cu grumosul grâu curat și cu litere latine. Grâul a crescut bogat, literele aurite, sufletul ne-au mângâiat și cu dor ne-au alinat. Pe mușierii sipite, mărgărite, fir cu fir, leșir de rouă vreme, pe hârtie și respir, aerul de mir cu ele, mă bucur și le admir. Literele noastre dragi, literele noastre sfinte, de ce plângeți voi săraci, când vom prinde, când la minte? De la Gimnaziul Dumitru Matkovski Vadu Rașcov va recita poezia Să trăiești Moldova. Casa noastră sfântă, neamul ne plânge, neamul. Unde crește și învață graiul, unde mai doinește fluierul și naiul. Să trăiești Moldova, veacul înainte, glie te mată, vatră, tu fierbinte, leagă de lumină, fabule de miere, dor de înălțare, cuib de înviere. Să trăiești, Moldova, să treci prin soarte, soarele cum trece, soare peste moarte. Să te știi, măicuță, cât o fi să fie, astă lume mare, astă veșnicie, mică Românie, mare Românie. Această categorie de vârstă de la 6 la 12 ani o va încheia Pânzaru Alexandrina din satul Dobrușa cu cântecul În oraș la Chișinău. Și noi o întâlnim cu
vârsta de la 6 la 12 ani și acum dăm start celei de-a doua etape, vârsta de la 13 la 17 ani. Pe scenă invit pe Țurcan Ana și Olievski Cătălina, colegiul Avrul Industrial, orașul Râșcan, cu cântecul iertare. Următoarea piesă va fi Tu ești ca marea, ceva nu Daniela. Yeah.
Cristina, Cernicenco Valeria, Colegiul Agroindustrial Orașul Râșcani, poezia Neamul Moldovenilor. Ocrotește-ne, Părinte, că ne pradă și ne fură. Dăruiește-ne cu minte să nu fim de umplutură. Ne povățuiește, Doamne, o văiugă, un pricor, să ne strângem grămășoară, neamul moldovenilor. Să ne crească pruncii crească și să aibă grijă lor. Casa veche, bătrânească, neamul moldovenilor. De verde plai coborător, dintr-un luceafăr și o baladă, cu o
domnioară și un păstor. Mă bucur că am mamă și am tată. Mă bucur că am frați și am surori. Mă bucur că din toată lumea întreagă, din vrem de vremuri suntem coborători. Mă bucur că am partea mea de soare, că am mărțioară o locșor. Că am un sfânt de prag de casă mare, că am un bătrân, un nuc și un izvor. Mă bucur că mi-e dat să port un nume, că am un grai al meu pe care îl știu. Cel mai frumos și cel mai scump din lume e graiul care cântecele îmi scriu. Mă bucur că trăiesc aici, departe, că am strămoși care au luptat fără popas. Și pentru ei în vatră focul arde, ocrotitor cu ziua de ieși și până azi. Mă bucur! Mă bucur! Mă bucur! Pentru această prezentare frumoasă și am oferit scena domnișoarei Daniela Cebanu, Centrul de Creație Cotujenii Mari, piesa Tu ești ca mare.
viață plătătoare, de povestea ce știi pe de rost, așa, așa cum a fost. Tu, dragostea mea, vă mulțumesc frumos!
spune niciodată că ești ca floarea cea de moarte. Olina Nicolae, gimnaziul Mohoara, cu piesa muzicală Bucurați-vă, poftim întâmpinați! Și acum în scenă invit
pe Cosma Cornelia, gimnaziul Pohoarna, cu poezia Acasă. Vă rog!
în scenă se invită guma Daria, gimnazul Cofarna, poezia Dor. Sărbătorile de iarnă
Domnul, în scenă se invită Popușoi Alisa, gimnaziul Climăuții de Jos. Îngerii roșii, de Dumitru Matkovski. În 46, în 47, fărâma cea de pâine și strupul cel de lapte se măsurau cu viața. Ce însemna o viață? Era cu sută viața, cu oață, da, cu oață. Rănit barbar, pământul gemea în pat de piatră. Îl îngrijea ostașul, cel reîntors la vatră. Dar nu avea ostașul o mână. Și cu o mână abia scotea căldarea cu apă din fântână. Părea de cât văzduhul și respirai cu teamă. Bătea în ceruri crâncen un clopot de aramă. Și cerurile toate se revărsau cu ură peste nădejdea noastră să stingă în bătătură. Uitat pe hat, la umbră, crăpat de șerp burluiul, din oul cel de șarpe ieșea într-o noapte puiul. Nu mai trecea la poale, fierbea între maluri, acum era să crească și să rudească grâul. În sat, dar și la stână, turbau pe un capăt câinii, cu parul, cu târșaua, îi omorau stăpânii. În ochii lor de sticlă, în mărmurea abisul, acum era copilul, plângând să învețe scrisul. Venea lângă măicuța, un las de rugăciune, ca pe un dor măicuța, la piept să-mi îl adune, să mângâie pe creștet, pe frunte să sărute. Uscată palma mamei, pleoapele căzute. Vreau să mănânc, măicuță! Taci, mami, dar mă doare! Aici, aici, măicuță, te doare cât de tare? Mă doare, tare, tare! Tu răbdă, ca soldatul, nu pot răbda, măicuță! Atunci dori, băiatul, vreau să mănânc, măicuță! Așteaptă, puișorul, dar tata, când se întoarce? Să vândă de covorul și o să ne aducă pâine? O pâine, mare, mare, ca luna, ca luna, dar ca o sărbătoare. În loc de pâine, tata se întorcea acasă cu o mână de grăunțe. O răsturna pe masă, ah, ce mai bucurie, în fapt târziu de seară. A doua zi, agentul fiscal urma să apară. Era de datorie să ne achităm cu statul. Din mâna de grăunțe ne rămânea uftatul. Un alt cohor în casă nu mai aveam. Ursica și lobodă și troscot pășteam la o adică. În Mahala, vecinii nu o duceau mai bine. Murea un moș, un bade sau un copil ca mine. Murea o mătușică, murea o fată mare. Eu n-am gustat coliba la nicio înmormântare. Mă întorc din vârf de vreme să-mi văd copilăria. Venița moi în lacrimi și scriu cu ea hârtia. De ce savantul spune că-i altul adevărul? Cad luminoase brume încărunțindu-mi părul. Savantul răsfoiește încrâncenate arhive, scoate fidel din ele tot fapte subversive. În puduri și în tone măsoară ajutorul
și tună. E minciună, n-a plămânzit poporul. Așa e, când ai la mână, te-a gata documentul. Ai luminat trecutul, pe lumina prezentul. Dar eu mă întreb ca omul, mă întreb ca fiecare. Au eu savantul mamă, surori și frați, nu are. Și dacă n-are, n-are. Atunci eu cred ce scrie, hârtia rău de toate, fiindcă e hârtie. Iar dacă are, oare, nu-l duce acasă dorul, că rudele se-i spună prin ce-a trecut poporul. Acuză nu poetul, memoria acuză, acuză pe fricoșii cu suflet de meduză, ce tremurau în scaun, cum tremurau pigmei, și nu băteau alarma să se îndure zeii. Păcat ar fi să zicem că frații de departe n-au fost cu noi de-o lege. Ei ne-au salvat de moarte, n-au fost cu noi de-o lege, dar frații de alături, când s-au grăbit să facă din tot mălaiul mături, minciuna nu e acolo unde savant o vede. Memoria nu minte și timpul e să o credem. Să-i facem loc la masa cu tomuri înțelepte, să spunem, dacă spunem, doar adevărul drepte. În 46, în 47, vărâma cea de pâine și stropul cel de lapte se măsurau cu viața. Istoria nu poate să fie o precupiață. Doare, mă doare, măicuță, istorie, neadevărul prin care-ai trecut. Îngerii roșii se smut din memorie și rătăcesc prin aici și acum. Roșii aripile bat ca aripile, aerul roșu rănit în amur. Sângele stelele, sângele clipele și sângerânde cu arșiță curg. Grele au fost ale noastre păcate, câte morminte în lut am săpat. Îngerii roșii în purpură satele, toate crescute din dor și oftat. Coapte se scutură frunzele ramului într-o lumină. Acum să le adun! Dorul o fi ca o jale a neamului, ca un destin ce ne este comun. Zeule, tu, peste toate mai marele, zeu rămânea de te fi îndurat, cine nebunul ce blestemă soarele? Soarele nu poate fi blestemat. De undeva, auziți? De pe măgura cea care urcă aproape de cer, iarăși și iarăși, când noapte ca păcura, îngerii roșii credință ne cer. Să coborâm măcar astăzi din glorie și omenește ca la un privec să rugăm pe măicuța istorie ca să ne ierte greșelile vechi. În scenă se invită stratulat Daniel Ali. În scenă se invită moldovan Mării, gimnaziul Crimăuții de Jos, cu poezia Moștenitorii. Moștenitorii de Dumitru Matkovski. Aici, acasă la hotar, de țară veche și de odă, cunoște fie ce stejar. Cărările lui Ștefan Vodă erau cărările de dor, erau cărările de soarte, de mănăstire, de izvor, de înveiere, de nemoarte. Treceau prin codru neumblat și oblojeau ca pe o rană, duiosul suflet de bărbat și de femeie moldoveană. O iarbă verde a îngălbenit și la hotar și la cetate,
Noi libertate am răvnit, dar n-am știut ce libertatea. Un nouăr negru a plouat, istoria cu necestire. Noi fericirea am visat, dar n-am știut ce fericirea. În albe secole de dor, în negre secole de vamă, am plâns destul ca un popor fără de patrie, de mamă. Ieșea bătrânul domn din hram cu sfânta cruce ridicată și ne ruga să fim un neam, să nu ne vindem niciodată. Icoana lui ne-mbărbăta, ne luam de mâini cum cerea fora și un nimeni dacă ne vindea era dușmanul tuturora. Străinii care au venit din cele patru părți de lume, lăcașele ne-au pângărit, dar n-am putut să ne sugrume. Năpasta, dacă ne călca și ne seca de tot puterea, bătrânul voievod venea și împărțea cu noi durerea. Am fost un neam, un neam vom fi cât vom mai ști a crește pâine, o limbă cât vom mai vorbi, o doină cât ne va rămâne. Prin anii ce vor fremeta, ca o pădure îndepărtată, un cap de zimbru va purta o lună în coarne sfârtecată. Și într-o zi, la un soroc, înfipt adânc în miezul gri, va slobăzi la star de foc toiagul vechi al pastoriei. Părinți și fii, în jurul lui, duminicile ne vom strânge și aflați în paza Domnului, frumoși ca niște sfinți, vom plânge. Vom săruta acest pământ, crescut în os, în grai, în patim. Sfânt să ne fie ori și când, cu rugă în vatră și cu datin. Cu o mioară și un păstor, cu un meșter bun ce hram ridică, cum poeta tuturor, de la o pincă la vlădică, moștenitori suntem, trăim o pace dreaptă să cunoaștem, alte pământuri nu răvnim. Aici murim, aici ne naștem, aici ne naștem și murim. Mulțumesc! Invită Țurcan Ana, gimnaziul Primăuții de Jos, cu piesa Inimă de Mamă.
Mulțumesc!